La începutul lunii aprilie, acum 114 ani, în 1907, se stingeau ultimele focare ale răscoalei țărănești, care a cuprins Moldova și mai apoi Muntenia, reprimată foarte violent de către autoritățile regale ale vremii. Prin urmare, considerăm binevenită o reîntoarcere sau, altfel spus, o revizitare a acestui eveniment, pornind de la albumul 1907, realizat în 1957 de către ilustratorul Aurel Jichidi și însoțit de o prefață scrisă de scriitorul Tudor Arghezi, căreia alăturăm o serie de fragmente și imagini din presa vremii, puse la dispoziție de către istoricul Mihai Burcea de la Institutul Național pentru Studiul Totalitarismului și o foarte scurtă istorie a răscoalei, scrisă de către Irina Marin, autoarea uneia dintre cele mai recente cărți pe acest subiect, Violență țărănească și antisemitism în Europa de Est la începutul secolului al XX-lea, cartea fiind publicată în limba engleză la editura Palgrave Macmillan în 2018. Când am optat pentru acest titlu și pentru folosirea cuvântului revizitând, am avut în minte trei aspecte. Primul, faptul că în ultimele decenii acest eveniment a cam dispărut din conștiința publică și n-a suscitat mare interes în mediul academic, cu câteva excepții onorabile, printre care se numără și menționata carte a Irinei Marin. Drept urmare, am considerat binevenită ideea revizitării acestui eveniment cu problematica aferentă, în sensul unei întoarcere, a unei noi aduceri în prim plan. 2. Evident, am avut în minte și sensul anglosaxon al termenului, adică a reexamina un subiect sau o temă după un interval de timp, dintr-o perspectivă nouă, proaspătă. Însă nu în sensul revizuirii, ci a reîmprospătării, a reactualizării, pornind atât de la lucrările clasice, cât și de la contribuțiile recente. Al treilea aspect. Este o expoziție la un muzeu, unde, după cum se știe, se merge în vizită, așa că, deși poate părea un pic forțat, am avut în minte și această idee de vizită. Mai precis, printr-o vizită la muzeu, intenționăm să facilităm revizitarea, în sensul redescoperirii, nu a revizuirii, unei teme importante. Despre răscoala în sine, cauzele sale, parcursuri și urmările ne va spune mai multe Irina Marin, căreia îi mulțumim pentru răspunsul prompt la invitația noastră de a ni se alătura în realizarea acestei expoziții. Răscoala țărănească a început în iarna anului 1907, în februarie, și nu s-a stins decât cu greu câteva luni mai târziu, în aprilie 1907. Primele acte de violență s-au petrecut în satul Flămânzi din nordul Moldovei. Totul a început ca un conflict între țăranii locali, cărora li se promisese pământ și arendașii moșiei Sturza. Marii proprietari de pământ din România vremii respective își închiriau moșiile unor antreprenori, numiți arendași. Aceștia, pentru a obține moșiile, se întreceau unii cu ceilalți, oferind din ce în ce mai mulți bani, pe care ulterior îi recăpătau sub închiriind fâșii de pământ țăranilor locali la prețuri exorbitante. Moldova, sistemul acesta era dominat de două familii de arendași, Fischer și Juster, a căror permanentă concurență de-a lungul anilor a dus la creșterea vertiginoasă a rendei sau a prețului de închiriere a pământului. Protestul țăranilor era îndreptat așadar împotriva contractelor de subînchiriere, care exploatau la sânge munca țăranului, și a nedreptăților frecvente ce caracterizau relațiile dintre arendași și țărani. În plus, un nou impozit tocmai fusese introdus, taxa de 5 lei, care teoretic ar fi trebuit să-i ajute pe țărani în anii în care nu se făceau recoltele. Cu un an în urmă, în 1906, recolta fusese dintre cele mai bune și țăranii primiseră asigurări că li se vor îmbunătăți termenii contractelor de muncă. Violența practic a început pentru că, în ciuda recoltei bogate, țăranii n-au beneficiat de ea, și promisiunile primite s-au dovedit neadevărate. De la acest episod de conflict local, în mai puțin de o lună întreaga țară era cuprinsă de răscoale țărănești de la nord până la sud. La 12 martie 1907 cade guvernul conservator, care fusese până atunci la putere, și în locul lui vine un guvern liberal. A mai durat încă o lună de zile ca să se înnăbușe răscoala. S-a mobilizat toată armata și rezerviștii, până și grănicerii au fost chemați de la posturile lor pentru suprimarea răscoalei. Cea mai mare violență au avut-o protestele din sudul țării.
Și tot acolo, armata a ajuns să folosească artileria și muniție de război împotriva satelor răzvrătite. Guvernul conservator scăpase total situația de sub control, astfel încât noul guvern liberal a reprimat fără cruțare. Războiul nu se face cu flori, spunea apologetic Tache Ionescu. Unii politicieni la vremea respectivă au sugerat ca guvernul să ceară sprijin militar Austro-Ungariei, care bineînțeles ar fi fost o umilire pentru statul român. Peste graniță în Transilvania, trupe de rezerviști fuseseră pregătite în caz că statul român nu face față și conflictul s-ar putea extinde și peste hotare. Numărul morților a rămas până azi o necunoscută. Guvernul român a recunoscut în epocă doar o cifră de 2000 de morți, care este cu siguranță mult prea mică, dată fiind tendința autorităților de a minimaliza conflictul și încercarea de a proiecta o imagine pozitivă în străinătate. Cea mai mare cifră vehiculată a fost cea de 11.000 de morți, nedovedită până acum cu documente oficiale, dar probabilă, dat fiind faptul că mulți morți nu au fost declarați de familii, iar unii țărani au murit ulterior de răni și bătăi crunte. Cauzele răscoalei trebuie căutate în sistemul de proprietate a pământului. În România, emanciparea țăranilor de la 1864 nu a dus la împărțirea echitabilă a pământului și nici la împroprietărirea suficientă a țăranilor. Majoritatea pământurilor au rămas în mâinile marilor proprietari sau latifundiari, iar cea mai mare parte a țăranilor ori nu aveau deloc pământ, ori aveau foarte puțin, astfel încât erau obligați să închirieze pământ de la moșier sau arendaș ca să-și poată hrăni familiile. Așa zisa emancipare a țăranilor a fost făcută cu scopul explicit de a ține țăranul legat de moșia proprietarului, care în felul acesta nu pierdea forța de muncă. Noul sistem de contracte de închiriere, prin care țăranul se angaja la muncă în schimbul unei fâșii de pământ luate în arendă, era în așa fel conceput ca să scoată profit maxim din munca țăranului și să nu-i dea acestuia posibilitatea să devină independent. Arendarea marilor moșii, unor antreprenori bogați, care ulterior subînchiriau pământul țăranilor, era un sistem larg răspândit în România. Includea cetățeni români și străini, creștini și evrei, moșii private sau moșii aparținând instituțiilor statului. Marile familii de arendași din Moldova, Fischer și Juster, erau într-adevăr evrei și inițial vina pentru răscoală a fost dată pe ei. În realitate, tot sistemul funciar din România se baza pe arendă și era practicat în același mod exploatator, indiferent de religia sau naționalitatea arendașilor sau a moșierilor. Efectele răscoalei au fost minime în comparație cu distrugerile de proprietate și de viață omenească. Liberalii și conservatorii s-au reîntors la jocurile lor politice ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. S-au dat câteva reforme, de exemplu reorganizarea administrativă și a jandarmeriei pentru prevenirea unei noi răscoale de proporții, o lege împotriva trusturilor de arendași, adică împotriva acumulării de moșii în mâna unui singur arendaș, încă o lege a contractelor agricole și o lege care crea bănci rurale. În realitate, toate acestea au avut un efect minim asupra relațiilor dintre țărani, arendași și mari latifundiari. În arhive se găsesc rapoarte de poliție care arată că, până la primul război mondial, țăranii aveau să continue să fie exploatați în același fel ca la 1907. De-abia reforma funciară de după război, din 1921, avea să schimbe în mod semnificativ acest sistem de proprietate a pământului.